Este necesară verificarea periodică a instalațiilor termice cu personal autorizat, eliminându-se eventualele defecțiuni sau improvizații. Sobele și coșurile de fum vor fi obligatoriu verificate și curățate, precum și zidăria și tencuiala acestora. De asemenea, pentru siguranța locuinței, se interzice utilizarea mijloacelor de încălzire fără a fi supravegheate. Folosirea altui tip de combustibil decât cel destinat alimentării sobei, precum și depozitarea materialului combustibil care să depășească consumul pentru 24 de ore, în încăperile în care sunt amplasate sobele, este interzis. Nu aprindeți focul în sobe cu stropire cu benzină, petrol sau alte combustibile și nu utilizați instalații electrice cu defecțiuni sau improvizații. Nu este indicat să păstrați surse de foc, cum sunt chibriturile, brichetele sau lumânările, în locuri în care au acces copiii. Trebuie conștientizat faptul că improvizațiile de orice natură, în marea lor majoritate, duc la evenimente cu urmări catastrofale.